Te salut și bine ai venit pe canalul nostru de educație cripto, unde învățăm lucruri despre criptomonede, despre investiții, despre exchange-uri, tranzacționare, depozitare cripto, retragere cripto și așa mai departe. Astăzi vreau să îți prezint un exchange românesc. Sunt multe exchange-uri cripto, dar sunt puține exchange-uri românești. Și dacă suntem români, putem să folosim mult mai ușor un exchange românesc. Iată unul făcut recent, CoinZix. Este un exchange foarte ușor de utilizat. Avem varianta de română sau engleză și este o platformă care este bine pusă la punct și care poate sta împreună în top cu celelalte exchange-uri cum ar fi Binance, Crypto.com, Gate.io și așa mai departe. Atunci când vine vorba de a face legătura activelor digitale cu banii fiat, cum ar fi euro, dolar și așa mai departe, avem nevoie de un exchange centralizat sau descentralizat, dar în special atunci când se face această tranziție de la active digitale, de la criptomonede la bani fiat, se face printr-un exchange centralizat, cum ar fi Binance, Coinbase și iată, în cazul nostru, CoinZix. Înregistrarea se face destul de repede, aproximativ 2 minute mi-a luat să mă înregistrez pe această platformă și am vrut să îți arăt, să îți prezint această platformă pentru că atunci când un proiect este la început de drum, este bine să începem și noi împreună cu el pentru a avea beneficii mai târziu. De exemplu, Binance, care a fost lansat acest exchange în 2017, au creat și cei de la Binance au creat și tokenul lor BNB. Astăzi, valoarea tokenului este de peste $400. Așa că cei care au avut acel token la început au fost fericiți să aibă profituri destul de mari după o perioadă de timp. Tot așa și CoinZix plănuiește să facă un pre-sale la tokenul lor pe care îl va lansa foarte curând. De câte am înțeles, chiar în luna aceasta, luna februarie 2022, au de gând să facă un pre-sale sau mai multe la acest token. În momentul de față se poate cumpăra cripto prin depozitarea de euro prin transfer bancar. Cu siguranță vor adăuga și metoda de a plăti cu cardul, de a cumpăra criptomonede cu cardul Visa sau Mastercard. Avem piețe, această categorie de piețe unde putem face analiză, putem vedea mai multe criptomonede. Sunt destul de multe pe această platformă și vor mai fi adăugate. Și după cum vedem aici, în curând, comisioanele vor fi din ce în ce mai mici pentru cei ce vor deține moneda CoinZix. Și această micșorare de comision va fi de 25%. În curând va fi lansat și acest token și pentru a fi la curent trebuie să fim pe canalul de Telegram pe care îl au. Dacă
venim pe această platformă, ne înregistrăm și suntem pe această platformă, prin linkul pe care l-am pus în descriere și în comentariu. Avem aici canalele de socializare, Facebook, Twitter, Instagram și mai departe. Și cel mai important, Telegram. Da, deci pe canalul de Telegram va fi anunțat când va fi presale-ul la tokenul exchange-ului. Apoi avem partea de exchange care arată destul de bine. Prețurile sunt în timp real și se poate cumpăra sau se poate vinde. Avem și varianta de limită și oprire. Apoi avem această pagină pentru staking. Momentan au doar un plan pentru staking, pentru tokenul Qtum. Cu siguranță vor mai fi și altele. Ceea ce îmi place, că deja au și început bine, este că au chiar 2 ATM-uri în București, de unde se poate tranzacționa Bitcoin. Se pot tranzacționa criptomonede rapid și sigur și cu comision foarte mic. Aici avem, dacă suntem pe pagina Crypto ATM de pe platforma CoinZix, avem aici instrucțiuni ATM și în cazul în care nu ne descurcăm să contactăm pe cei de la CoinZix ca să ne explice cum să folosim acest ATM. Foarte impresionant pentru acest început. Din câte observ, au planuri pentru a pune mai multe locații de ATM și din câte văd eu sunt nu 2, sunt chiar mai multe, sunt peste 8 locații unde au ATM. Au în București, au în Brăila, au în Constanța, au în Oradea, au în Sibiu, au în Timișoara. Foarte impresionant. La aceste ATM-uri putem să scoatem cripto și să îi convertim în RON, în lei. Aici avem informațiile ATM-urilor, vedem adresa ATM-ului, avem un număr de telefon, probabil al celui care administrează, care verifică ATM-ul, care se ocupă de el. Avem limita, da? Deci o limită de introducere de 5.000 de RON și respectiv 10.000 de RON. Impresionant. Bun, aceasta este platforma CoinZix, platformă frumoasă, platformă la început și cu mare potențial în viitor și de aceea vă invit pe toți care ne urmăriți și care doriți să luați la presale moneda lor, să intrați pe canalul de Telegram și, după cum am spus, canalul de Telegram îl găsim pe pagina exchange-ului, aici jos în dreapta avem canalele de socializare și, de asemenea, cei care vor să tranzacționeze, să cumpere sau să depoziteze, să retragă criptomonede, pot să o facă foarte ușor pe această platformă. Îți doresc mult succes în a investi în criptomonede, în a face profit și vreau să știi, acesta nu este un sfat financiar, nu vreau să dau sfaturi cum să
investești banii tăi, ci vreau să-ți prezint oportunitățile și în cazul acesta platforma CoinZix, acest exchange care are potențial foarte, foarte mare datorită fondatorilor care au o mare experiență în finanțe, au experiențe în finanțe în ce privește internaționalul. Deci la nivel internațional ei au o mare experiență. De asemenea, experiență în IT, în criptomonede și așa mai departe.